Au intrat în curte și au turnat ceva, domne, că panucul ăsta de s-a uscat. Deci acum e turnat de jur împrejur. O avea grijă Dumnezeu, cine nu intră în curte în lipsa noastră și ne face numai pagube. E o plătit. E nenorocire cu el, Doamne. Și-au turnat că au uscat nucul, frate. Un pic încearcă să mai dea pe partea asta, în rest e uscat până sus în vârf. În aceea situație și nucul ăsta, un pic a mai dat, în rest e uscat până în vârful ăsta. Ce să facem? Ăștia sunt vecinii, țigani, români, de alte naționalități. Ăștia sunt vecinii, dacă se numesc vecinii ăștia. Niște scursuri ale societății. Chiriași. Ce faci, țiganul? Țiganel, țiganel, țiganel mic. Ia, stai cu minte. Lasă-mă cu pupatul. Gata, gata că ești murdar. E, nu, ești murdar. Sănătate. A strănutat cățelul, da?